Aramaica este o limbă semitică care era vorbită de zi cu zi în Israel în timpul perioadei celui de-al doilea templu, între 539 înainte de Hristos și 70 după Hristos. A fost limba originală a unor cărți din Vechiul Testament, cum ar fi cartea lui Daniel și cartea lui Ezdra, și se crede că a fost limba maternă folosită de Domnul Iisus Hristos. Azi numai în Germania, peste 120.000 de creștini vorbesc aramaica, limba lui Iisus. În secolul al VI-lea, înaintea erei noastre, regele Darius, regele perșilor, a supus popoarele de la Nil până la Indus. Persana veche, limba clasei persane conducătoare, nu s-a răspândit dincolo de muntele Zagros, deoarece rapiditatea expansiunii imperiului său a depășit viteza de răspândire și inteligibilitate a acesteia în provinciile vastului său imperiu. Mai mult, scrierea persană veche, nou creată în timpul regelui Darius, a fost folosită doar pentru declarații speciale, edicte și proclamații ale regelui. Prin urmare, regele Darius a fost forțat să folosească limbile contemporane ale Orientului apropiat antic pentru înregistrarea imperiului său. Pentru o comunicare diplomatică eficientă între provinciile Imperiului a fost aleasă aramaica, o limbă non-iraniană, ca lingua franca. A fost o alegere naturală și practică. Aramaica era deja vorbită pe scară largă în Levant, Egipt și Iranul de Vest, iar scrierea sa alfabetică era mult mai ușor de învățat și de scris decât complicata cuneiformă elamită sau acadiană. Revenind în zilele noastre, trebuie spus că toate manuscrisele de la Marea Moartă au fost scrise în aramaică. Deși studiul limbilor pidgin și creole a început după colonizarea Europei de Vest în secolul XV era noastră, este cu siguranță adevărat că au existat mai multe în timpurile anterioare decât cele mai bine documentate pidgin arabic și lingua franca. Precizăm faptul că, în lingvistică, un pidgin este o limbă simplificată, creată pentru comunicarea între vorbitorii a căror limbi materne sunt diferite. Nu este limba maternă a nimănui, ci este învățată ca a doua limbă pentru a facilita interacțiunile. Un fenomen natural, cum ar fi contactele lingvistice, ar fi trebuit să apară atunci când oamenii au început să migreze pentru a găsi hrană sau un adăpost într-o altă regiune la începutul existenței umane pe pământ. Oamenii au început să scrie abia recent, la sfârșitul mileniului al IV-lea înaintea erei noastre, în Mesopotamia și în Egiptul antic. Zâhlaj a susținut că hieroglifele egiptene antice s-au dezvoltat dintr-o limbă comercială din Valea Nilului. Această limbă era o limbă a comercianților, un pidgin care s-a dezvoltat printre mai multe limbi afroasiatice pentru o mai bună comunicare în jurul porturilor Nilului. Există dovezi ample ale comerțului intern bine organizat în Egipt în perioada arhaică și o examinare a materialelor non-egiptene arată că schimbul de bunuri cu vecinii ei străini a fost extins și intensiv chiar și în cele mai vechi timpuri. Comerțul intern din Egipt arată că locul de origine al materialelor naturale a fost găsit în centre foarte separate, cum ar fi Saqqara, Abidos și Hierakonpolis.
Sumerienii erau vorbitori de limba sumeriană. Limba este atestată pentru prima dată în cele mai vechi înregistrări scrise la începutul mileniului al III-lea înaintea erei noastre și a dispărut cel puțin la începutul mileniului al II-lea, dar păstrată ca limbă a învățaților și a cultului până la sfârșitul erei precreștine. Sumerienii din pragul istoriei mesopotamiene s-au adaptat cel mai bine la sistemul de scriere cuneiformă. Sumerianul este o limbă aglutinantă în care substantivele iau sufixe și verbe atât prefixe cât și sufixe. Practic nu se găsește nicio urmă a acestor afixe în textele arhaice timpurii, dar ele încep să apară după 2900 înaintea erei noastre. Cele mai vechi nume de locuri din Babilon nu sunt sumeriene. Prin urmare, populațiile timpurii care au numit acele locuri nu vorbeau sumeriană. O precizare legată de limba sumeriană și aramaică. Dacă sumeriana este cea mai veche limbă atestată scrisă, aproximativ 3200 înainte de Hristos, fiind o limbă izolată, fără legătură dovedită cu alte limbi, aramaica este o limbă semitică, din familia afroasiatică, care a apărut mult mai târziu, prima atestare aproximativ 1200 înaintea erei noastre și este înrudită cu ebraica, araba și feniciana. Sumerienii au inventat scrierea cuneiformă, care a fost ulterior preluată de acadieni, vorbitori de acadiană, o limbă semitică, și adaptată pentru propria lor limbă. Aramaica, care a devenit limbă oficială în Imperiul Neo-Asirian și Neo-Babilonian, a folosit inițial scrierea cuneiformă datorită influenței acadiene, dar ulterior a trecut la un alfabet aramaic derivat din alfabetul fenician. În mileniul 1, înaintea erei noastre, aramaica a funcționat ca lingua franca în Orientul apropiat antic. Aramaica este cel mai bine atestat și cel mai longeviv membru al subfamiliei semitice de nord-vest a limbilor, care include ebraica, feniciana, ugarită, moabită, amonită și edomită. Aramaica a fost numită după vechii aramei, printre care își are originea. Ei au trăit în ceea ce este astăzi Siria, în același timp în care israeliții se stabiliau în Canaan la sfârșitul mileniului al II-lea înaintea erei noastre. Limba s-a răspândit, devenind în cele din urmă limba guvernului și a comunicării internaționale în Orientul apropiat, încă de pe vremea babilonienilor, care au distrus templul din Ierusalim în secolul al VI-lea înainte de Hristos. A continuat să fie folosită pe scară largă chiar și după venirea grecilor până la cucerirea arabă din secolul al VII-lea era noastră, cu mult timp după dispariția arameilor. Eli, Eli, lema sabachthani, Dumnezeul meu, de ce m-ai părăsit? Această frază este o traducere aramaică a Psalmului 22:2, care a fost scrisă inițial în ebraica biblică antică. În timpul lui Isus, oamenii vorbeau aramaica, pentru că ebraica a dispărut în secolul VI înainte de Hristos și a fost înlocuită cu aramaică. Proporția relativ mică a textului biblic păstrată într-un original aramaic, precum și cuvinte și fraze izolate din Noul Testament, exemplu, cuvintele lui Hristos pe cruce, contrazic importanța acestei limbi pentru studiile biblice și pentru studiile religioase în general, deoarece aramaica a fost principala limbă internațională de literatură și comunicare în Orientul apropiat de la aproximativ 600 înainte de Hristos până la 700 după Hristos. Ea a fost principala limbă vorbită în Palestina, Siria și Mesopotamia în perioadele de formare ale creștinismului și iudaismului rabinic.
Cele mai cunoscute scrieri în aramaica au fost produse de alte popoare. Conform tradiției evreiești, a fost vorbită de Adam și a fost probabil limba maternă a lui Isus, a numeroși rabini talmudici și a inovatorului religios din secolul al III-lea, Mani, fondatorul a ceea ce numim maniheism. Multe texte, atât ale iudaismului cât și ale creștinismului, au fost scrise sau influențate de aramaică. Aramaica a fost folosită de nabateeni și de arabii din deșert, de biserica siriană de mai târziu și a mandeenilor, o sectă gnostică care își are originea în urmă cu 2000 de ani în ceea ce este astăzi sudul Irakului. A continuat să fie folosită ca limbă vorbită până în zilele noastre, în zone mici din Siria, Irak și Iran, precum și printre evreii și creștinii care au migrat în Israel și Statele Unite din aceste regiuni. Avun debashmaya litkadash shemach, tithe malkutach, nahwet sevyanach, haikana debashmaya af be'ar'a, havlan lachma desunkanan yomana, beshavuklan chaubain, haikana de'af chanan shevakan lechayavan, wala ta'alan lenes yuna, ela patsan min besha, mutul de dilechi malkutha lechayla leteshbukta le'alan almin. Amen. Avun debashmaya litkadash shemach, tithe malkutach, nahwed sevyanach, haikana debashmaya af be'ar'a, havlan lachma desunkanan yomana, beshavuklan chaubain, haikana de'af chanan shevakan lechayavan, wala ta'alan lenes yuna, ela fatsan min besha, mutul de dilechi malkutha lechayla leteshbukta le'alan almin. Amen. Deoarece aramaica a fost o limbă dominantă printre evreii din Palestina din primul secol, în ea sunt scrise o mulțime de texte importante. Deși învățăturile lui Isus supraviețuiesc doar în Noul Testament grecesc, Evangheliile oferă dovezi ample ale tradițiilor aramaice care îl înconjoară, iar influența limbii poate fi simțită și în alte câteva pasaje. Atunci când se adresa mulțimilor, Isus folosea limba lor comună, adică aramaica, chiar dacă el cunoștea ebraica și probabil greaca.